Este o onoare foarte mare pentru mine să vă anunț că astăzi donăm 10 de calculatoare pentru centru de triaj aici, la Mod Expo. Deoarece combaterea acestui virus nu doar necesită medici și medicamente, dar și date și alte informații. Și aș dori să-mi exprim recunoștința față de Alexandru Maledon, proprietarul companiei Starnet, pentru contribuțiile pentru acest centru de date. Și de asemenea față de Organizația Mondială a Sănătății și coordonatorul rezident al Națiunilor Unite, Simon Springer, care la fel se află cu noi aici, pentru rolurile vitale în coordonarea asistenței internaționale pentru Guvernul Republicii Moldova în stoparea răspândirii epidemiei. Această donație reprezintă cel mai recent din eforturile Statelor Unite pentru a combate pandemie COVID-19 în planul global.